cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut de Pentru ca să-și păzească el haina botezului și logodirea Duhului neîntinată și fără de prihană în ziua cea înfricoșătoare a lui Hristos Dumnezeul nostru, pentru ca să se facă lui apa aceasta Părate, vino și acum cu pogorârea Sfântului Tău Duh și sfințește. Se botează robul lui Dumnezeu, Filip Adrian, în numele Tatălui Amin. și al Fiului Amin. și al Sfântului Duh, Amin. acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Se îmbisericește robul lui Dumnezeu, Filip Adrian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Intra voi în casa ta, închinam voi biserica ta cea sfântă, pentru fiica ta, Doamne, povățuiește mult dreptatea ta, pentru vrășmașii mei, dreptează înaintea ta calea mea. Cu sănătate să vă dea Domnul.